Luca și steaua care i-a răspuns. A fost odată ca niciodată un băiețel pe nume Luca. Era curios, vesel și plin de energie. Îi plăcea să se joace, să alerge și să pună cele mai multe întrebări din lume. De ce? Cum? Ce înseamnă asta? Luca mai văzuse cerul înstelat, dar era prea mic atunci ca să înțeleagă cu adevărat cât de frumos e. Până într-o seară de vară, când era afară în curte împreună cu mami. Se jucase, alergase, apoi se oprise lângă ea, cu obrajii calzi și ochii liniștiți. Dintr-o dată s-a uitat în sus. Și cerul era plin de stele. Luca și-a ridicat degețelul spre cer și a întrebat mirat: Ce sunt astea? Mami a zâmbit și a spus cu voce blândă: Sunt stele, iubirea mea. Se trezesc noaptea și luminează cerul. Wow, ce frumos! A șoptit el. Luca a rămas mult timp nemișcat, cu ochii mari și luminoși, privind cerul plin de stele. Apoi, dintr-o pornire sinceră și plină de magie, a ridicat mânuța și a spus: Bună, stelelor! Eu sunt Luca. Și ghici ce? O stea mică a clipit de 2 ori, apoi din nou, apoi s-a mișcat ușor. Ai văzut? A râs Luca, dar mami se uita zâmbitoare în altă parte. Nu știa că o stea tocmai îi răspunsese băiețelului ei. În noaptea aceea, după ce a dormit, Luca a avut un vis foarte special. O stea luminoasă a coborât lin de pe cer și s-a oprit chiar la fereastra lui. Bună, Luca, a zis steaua cu voce blândă. M-ai strigat și am venit. Luca s-a frecat la ochi. Poți să vorbești? Numai cu copiii care cred în magie, a chicotit steaua. Vrei să vii cu mine să vezi cerul de aproape? Luca a dat din cap, cu entuziasm. Steaua a strălucit și mai tare și împreună s-au înălțat, ușor, ușor, peste copaci, peste acoperișuri, chiar până la cer. Sfârșit.